Starețul Iosif și părintele Arsenie au hotărât împreună ca să aleagă ca nou loc de nevoință așezarea cea mai retrasă și mai pusnicească din Athos, unde să poată cultiva rugăciunea minții fără împrăștiere. Astfel au ales schitul Sfântului Vasile. Într-adevăr, locul este minunat și foarte liniștit. Schitul nu se vede de aproape nicăieri. Dacă cineva nu cunoaște bine cărările, nu îl poate găsi cu ușurință. Colibele din schit nu depășeau pe atunci numărul de 8, dar și acestea erau oarecum depărtate între ele. Iar vecinii, isihaști și ei la rândul lor, viețuiau de parcă nu ar fi fost acolo. Pe atunci se nevoiau acolo părintele Gerasim cu ucenicul său Maxim, care urmau neschimbat rânduiala părinților colivazi. Părintele Gerasim Menagias, cel care fusese chimist și care pe toate le lăsase pentru dragostea lui Hristos. Bătrânul Heruvim, care sporise mult în virtutea neagonisirii și a tăcerii. Bătrânul Teofilact, cel care era prieten cu animalele sălbatice, așa cum era Adam înainte de cădere. Și doi români, bătrânul Iona, cu ucenicul său, ieromonahul Macarie. Toți acești părinți duceau o viață isihastă, nevoindu-se cu tăcerea într-o cunoștință. Atât de mult respect inspirau aceștia încât, atunci când părinți străini trebuiau să treacă prin schit, mergeau în vârful picioarelor, ca să nu facă zgomot și să-i deranjeze pe asceți. Dar fiindcă nu existau colibe goale, starețul Iosif cu părintele Arsenie au fost nevoiți să-și zidească singuri niște colibe improvizate. Acest lucru pare simplu, dar de pus în fapte este foarte greu, de vreme ce nu aveau nici cele mai necesare materiale de construcții. Cum ar fi putut să care materiale de construcții pe acele stânci îndepărtate, izolate și abrupte? Nici măcar apă pentru a face lut nu aveau. Apa din micul lor bazin era atât de puțină încât nici să bea nu le ajungea. Pentru aceasta au fost nevoiți să adune apa cu care spălau farfuriile și rufele ca să facă lut. Chidioarele lor, depărtate una de alta, pentru a păstra isihia, erau foarte mici și făcute din lemn și din lut, iar acoperișul din tablă semănau cu niște cotețe, la care ușa ținea locul și de geam. Dar priveliștea de acolo era ceva deosebit. Bisericuța lor, acoperită cu tablă, au afierosit-o nașterii cinstitului înainte mergător. Au făcut deoseb și o colibă mică, ca să mai aibă un loc unde să se poată liniști și ruga toată noaptea. De îndată ce au terminat de zidit ceea ce era absolut necesar pentru a putea locui acolo, pe la mijlocul anului 1928 au plecat de la Catunachia. Cele mai multe dintre lucrurile lor le-au lăsat în urmă, pentru ca neagoniseala să-i ajute la atingerea scopului lor. Coliba lor au dat-o unui monah din vecinătate cu rugămintea ca să-i pomenească în rugăciunile lui. Cu ei au luat foarte puține lucruri, numai câteva cărți și niște haine, adică atât cât au putut să ducă. L-au pus și pe starețul lor pe un catâr și au pornit. Și astfel au plecat spre pustie. Acolo, la schitul Sfântului Vasile, au început să ducă o viață foarte aspră. Nu se îndeletniceau cu rucodelii prea complicate, ca să nu li se răspândească mintea, însă ca să nu rămână fără lucrare, dar nici să nu-i îngreuieze pe alții. Făceau măturele din crengi de arbuști pe care le dădeau la diferite mănăstiri și luau în schimb posmag. Pentru a avea câteva verdețuri, deoarece era foarte greu ca să care alimente acolo sus, au făcut o grădină mică pe care au numit-o Eden, dar nu a dat roade datorită terenului pietros și a marii uscăciuni. Bătrânul Efrem,
eliberat acum de muncile istovitoare, părea ca în tinerii dintr-o dată. Astfel, s-a dăruit cu totul lucrării duhovnicești, rugăciune cu metania, canon, privegheri, dar lui deja îi trecuse vremea pentru astfel de vitejii duhovnicești și nu mai putea face atâtea șiraguri de metanii câte făcea când era tânără. În acea vreme se nevoia la Sfântul Vasilie și monahul Matei Carpathakis, conducătorul de mai târziu al celei mai fanatice grupări zelotiste. Acesta, atunci când se adunau părinții, obișnuia să urce la amvon fără să-i spună nimeni și să-i întărâte pe puznici cu predicile sale împotriva noului calendar. Într-o zi, părintele Matei a spus în predica sa: fraților, s-au scurtat zilele. Întorcându-se la colibă, bătrânul Efrem spuse cu simplitate: bravo, părintelui Matei, astăzi mi-a dezlegat nedumerirea, de aceea nu mai scot la număr multe șiraguri de metanii ca mai înainte, fiindcă s-au scurtat zilele. Nu, Gheronda, ai slăbit și de aceea nu mai poți priveghea, i-a răspuns cu și mai multă simplitate părintele Arsenie. A, nu-i așa, o spune Matei, s-au scurtat nopțile, insistă bătrânelul. Datorită condițiilor aspre din acel loc, bătrânul Efrem nu a trăit mult în noua arenă de nevoință. De vină a fost și vârsta sa înaintată, dar și râvna sa exagerată, care nu îi îngăduia să-și împuțineze îndatoririle sale monahale. S-a îmbrănicit să-și vadă de mai înainte sfârșitul și astfel a putut să se pregătească. Când bătrânul Efrem se afla pe moarte, părintele Iosif l-a întrebat: Gheronda, cum vă simțiți acum? Când veți pleca din această viață? Aveți cumva încredințare că vă veți mântui? Ah, ce să simt, fiul meu! Femeia mea și copiii mei și toți ceilalți vor merge la dreapta, iar eu la stânga. Bine, Gheronda, dar de ce spuneți aceasta acum, după atâtea osteneli? Nu, eu voi merge la stânga, fiindcă sunt foarte păcătos, căci nu am făcut voia lui Dumnezeu. Voi toți faceți voia lui Dumnezeu, numai eu nu o fac. Iar aceste cuvinte le credea cu toată inima sa, pentru că dobândise adevărata roadă a vieții monahale, adică sfânta smerenie. Starețul Iosif, ca unul ce era un răbdintor foarte înflăcărat în cele duhovnicești, a înțeles din aceasta că Dumnezeu, voind să-l păzească pe om, la sfârșitul vieții sale de slavă deșartă și de mândrie, care pot să-l conducă la pierzare, îl face să se simtă foarte păcătos. Osteneala sa în viața monahală întărise în bătrânelul cel simplu și sfințit smerenia și prihănirea de sine. Nu-l putea clinti nimeni din această cugetare smerită sa. Odată cu adormirea bătrânilor Iosif și Efrem, cei doi ucenici au moștenit ca acoperământ binecuvântarea lor. Astfel, la vârsta de 32 de ani, părintele Iosif a devenit stareț, așa cum îi spusese părintele Daniil Catunachiotul.